Căldura de patul meu de acasă. Cearșafurile nu mai îmi zâmbesc. De pufuleți. Acum noi vă rugăm să fiți responsabili, să aveți grijă să nu vă necați sau ceva, Doamne ferește. Este un concurs, dar important este să ne distrăm și să ne simțim bine. Haideți un pic de susținere din partea publicului, că văd că nu sunt motivați așa. Parcă trebuie să mănânce o farfurie de legume. Doi visători zburăm printre ele, în palma ta îmi las inima. Oh, no, dime, ¿dónde estarás? No pensaste en mí, dime, ¿dónde estarás? Dragilor, numele meu este Robert Sălăgean, sunt activist la trupa Căminul 16. Salut! Eu sunt Andrada și sunt Andreea Popescu. Salut! Sunt Alexi. Bună, sunt Alina. Vă recomand cu drag să vă alăturați. Invit să vă votez. Vă recomand să votați pe Facebook. Pe Facebook. Proiect Tabără de seară. Tabără de o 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 seară. Ținut de grupul de inițiativă Din Suflet pentru Cluj. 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 Și împreună ne putem distra. Pam, pam, vă așteptăm. Dar nu mă viu la mine. Având în vedere că fac parte dintr-o trupă, cea mai mare relaxare a mea este muzica, așa că ies ori în parc atunci când nu am un concert, ori la concert mă relaxez prin a cânta publicului larg. ce zâmbet poate fi mai sincer, mai curat. Stai să socializez pe o pătură cu oamenii face-to-face. Locuiește cu măsa lângă Cernobâl. Și vine odată Alinuța, îi zice la măsa, mami, mi-a crescut a treia țâță. Și măsa îi zice, mă doare.
1, 2, 3 și... Uite câte zâmbete. Yeah, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without a trying. Plimbare prin parc. Relaxează destul de mult. Mi-aș fi văzut și sufletul pentru o femeie cum ești tu, dar în lipsa mea tu mi l-ai amanetat deja. Mi-aș fi văzut și sufletul pentru o femeie cum ești tu, dar în lipsa mea tu mi l-ai amanetat deja. Iar o idee foarte, foarte bună, în măsura în care multă lume ar vrea să facă așa ceva. I wanna lay down in a bed of roses. For tonight I'll sleep on a bed of nails. A fost o sarcină dificilă să mănânci toți pufuleții din pungaia. Nu! Și pe viitor, câte puși crezi că o să poți mânca în 3? Lăsându-mă pe mine în urma lor, știu că ochii tăi vor fi mășoate și mi-e foarte dor, de tare dor de Cu prieteni în aer liber. Doamne de sol, însă de nopți nu s-a arătat și fericirea iute s-a secat. M-a dat de mic la școală, am mai stat acasă încă un an. Am luat cu mine o chitară și-am plecat în lume fără un ban. Nimeni n-a știut atunci de mine. Îmi iau timp liber să ies cu prietenii. Da, mă și-azor și a tot ce mai bun într-o casă. Să mă întrebe freiul Și în natură. da, așa ceva măcar de ziua mea. Fetelor, n-ați putea să mă ajutați cumva să pot să strig. Merge să ascult muzică în parc. Să ieșim în soare afară și să mergem la piață împreună. Ia să-mi cear un kil de mere, eu să ține bunește de o mână. Să avem bani noi amândoi, dar să plătească ea. Eu oare cineva? Cred că ar fi o inițiativă destul de interesantă. Cred că ar fi foarte fain. Iar atunci când ne certăm, când e urlu și ea e furioasă, să-mi strige vreau copii și să fie cu mult mai frumoasă. Eu să nu știu ce să spun și să o întreb necăsător. Eu are cineva care să-mi poată da așa ceva măcar de ziua mea. Fetelor, n-ați putea să mă ajutați cumva să pot strig și eu. Uite-o e ea. Gata! Mi se pare o inițiativă foarte, foarte frumoasă și de apreciat și personal aș participa la astfel de inițiativă pentru că îmi place să ies în aer liber,